vis-a-vis de această temă. Mulțumesc. Despre etică. Un argument pentru etică în școală. Dacă ar fi după părerea mea, aș putea spune că am avea nevoie să predăm numai etică în școală. Dar să mă întreb care etică? Pentru că dacă avem impresia că vom preda o etică fundamentată pe principii relative, rezultatele unei asemenea etici vor fi tot atât de relative. Dacă plecăm, să zicem, de la etica lui Platon, pentru care idealul era homoiosis theo, deci asemănarea cu Dumnezeu, dacă ne vom duce la etica lui Aristotel, pentru care culmea devenirii era teoria theo, era contemplarea lui Dumnezeu, și vom veni mai aproape de noi, vom constata că toate sistemele etice care au rămas de lungul istoriei și care au format realmente oameni, au fost acelea care nu l-au expus pe Dumnezeu din ecuație. Ca să nu mai vorbesc de etica de factură abrahamică sau de tradiție iudeo-creștină, în interiorul căreia ne-am format ca popoare ale Europei. Noi nu putem să spunem că suntem europeni, considerând că ceea ce a adus tradiția iudeo-creștină nu a însemnat nimic pentru formarea acestor popoare. De aceea, în calitatea pe care o am, sunt profesor de morală și spiritualitate creștină. Aș putea spune spațiul meu de mișcare cu mai multă libertate îl reprezintă primele secole creștine și spiritualitatea părinților bisericii. Mai nu, așa cum spunea un profesor, mai nu asta înseamnă de 20 de ani. Mă preocupă și problemele de ultimă oră în materie de etică, probleme de bioetică. Dar aș vrea să spun că nu putem, dincolo de valorile respectare de care nu putem trece cu vederea valorile creștine care sunt afirmate de 2000 de ani în spațiul acesta european, care actualmente, în numele unei libertăți fără coordonate și fără perspectivă, sunt puse în paranteză. Noi, în calitate de reprezentanți bisericii și Biserica Creștină, Biserica Ortodoxă, spațiul vrea să promovăm aceste valori, iubirea de aproape, toleranța, înțelegerea, lipsa de răzbunare, sacrificiul din iubire față de aproapele și altele pe care le puteți cunoaște și cu siguranță că mulți dintre dumneavoastră le cunoașteți, dacă luați Sfânta Scriptură în mână și citiți. Toate aceste valori vrem să le cultivăm în sufletele copilului de astăzi, în sufletul omului contemporan, care știți că, din nefericire, astăzi suferă mai mult ca oricând de dezorientare și de lipsă de sens. Nici unul de-a lumii istoriei, niciunul dintre cei care au adoptat aceste valori la bătrânețe nu a regretat. Dimpotrivă. În ceea ce privește religia, dacă religia este considerată numai un sistem de informare cu privire la și nu este gândită și ca un sistem de formare în funcție de anumite valori fundamentale, valori care privesc omul nu numai acum și aici, ci care, văzând omul mai mult decât o cantitate de kilograme care intră în istorie și iese din istorie, când nu știe, când intră nu știe și când iese nu știe, ci dacă omul este privit ca o realitate cu responsabilități veșnice și cu o vocație eternă, vocație a cărei calitate va fi determinată de modul în care cultivă un anumit tip de valori și le împropriază, atunci avem toate motivele să susținem necesitatea eticii sau a moralei în școală. Dar
Din nou, care morală? Noi mergem și recomandăm și ne crezând să realizăm lucrul acesta, să se predea o etică, o morală, dacă vreți. Lucrul acesta, pentru că în limba greacă nu există distinția între etică și morală. Grecii folosesc conceptul etică și conceptul așteptământ, nu sunt două cuvinte acolo, două noțiuni. Deci optez pentru existența unei critici în școală care să fie fundamentată pe valori interne, care nu limitează ființa umană doar la existența ei istorico-socială, ci îi dă încredere că este mai mult decât frontaliile istoriei. Și în funcție de lucrul acesta, putem să înțelegem că un asemenea tip de etică te pune și într-o relație cu totul specială cu Dumnezeu. Că aici vine cu religie, de la religare, adică de la refacerea unei legături rupte cândva. Și în felul acesta constat că nu e nicio contradicție între religie și etică, cu atât mai mult vreo contradicție între religie și studiul istoriei religiilor. Dimpotrivă. Ți să vă spun că introducerea studiului istoriei religiei în învățământul superior de România se datorează unui preot. Fostul profesor de istoria religiilor de la Facultatea de Teologie, preotul Ioan Nicăcescu, a ajuns după aceea arhiereu vicar și apoi mitropolit al Moldovei, otrăvit în 1947 de către comuniști. Așa a murit marele profesor de istoria religiilor Ion Nicăcescu, profesorul lui Mircea Eliade. Mircea Eliade, de la cursul acestui profesor, a prins dragostea de istoria religiilor și după aceea a ajuns cel care a ajuns. Dar niciodată nu a negat valoarea a ceea ce a reprezentat și reprezintă creștinismul, religia creștină, dacă vreți, în spațiul școlar, în spațiul universitar și în societate. Prin urmare, eu nu fac separație între studiul istoriei religiei, între etică și religie. Din motivă, prin noțiunea de religie, cuprinde și celelalte două noțiuni sau discipline, cum vreți dumneavoastră, istoria religiilor și etica. Mulțumesc! Și mai aproape că nu mai vine să ceră Eugen și primul exercițiu de empatie și i-aș cere de-a dreptul o plătorie pro-domo pentru istoria religiilor în școală. Doamnelor, domnilor, bună seara! Să încep prin a vă comunica... Aș putea să stai jos, că m-a impresionat și am emoții. Fii solidar cu noi, că eu să vedeți ce o să stau în picioare pe mine de mine. O să vedeți ce vreau să stau în picioare pe mine de mine. O să încep prin a vă comunica o consternare, o indispoziție. E de bine. Anume faptul că trăim într-o societate în care suntem inapți, deseori, să facem o margine cuvenită la timpul cuvenit. Se întâmplă ca la această masă, dincolo de marele coleg și bun prieten al meu, profesorul de Cuble, se află preotul Răducă pe care îl știam în anii 90, în liceu, împreună cu cărțile atunci accesibile în bune tiraje ale profesorului Mircea Plonta, eu fiind împreună cu colega mea, Larisa Ispas, absolvența unei facultăți de filozofie în Universității București, când am intrat 17 pe loc. Este datorează. Și de asemenea, să-mi cer scuze pentru recenzia accelată, o plonjasă în filologie extreme, la care este jurist și creștinist a profesorului Achimescu, de altfel și într-o tradiție de preotul ortodox și cernăuțeni, preotul Zăină, care a avut o broșură ortodoxești. Profesorul ministru Teohariu Antonescu, un elev al primului bun, s-au scris român, și așa mai departe. Deci aș vrea să vă mulțumesc că reunim în această seară și fiind vezinul și cel care va lua în serios dezbaterea legilor mei cele sau și orașul de Cuble, voi încerca acum să mă așez ca să nu dezechilibrăm nici măcar la nivelul înălțimilor această dezbatere și să vă răspund exact la întrebarea pe care au profesorul exact. Nu este de a saluta mai mulți colegi și prieteni din Universitatea București, din Academie, din mai multe instituții ale Academiei, din Uniți Salvăm, din una din puținele mișcări serioase de a reintroduce fairness
în dezbaterea publică românească și de asemenea pe cei din Institutul de Diane și Luci. Acum o să trec la greul 3. Greul 3 mi se pare că, într-adevăr, avem cealaltă, să ne punem în locul celuilalt, n-am să fiu eu cel care să vină cu prezumția de a livra pericope evanghelice. Însă acest principiu secularizat de a ne pune în locul celuilalt este atât de esențial încât avem în orice răspundere colectivă dialogică sarcina ca să ne întâlnim. Și mă gândeam venind în pace, mă gândeam care să fie fraza care să răspundă la toate cele trei opinii pe care le-ați auzit aici, care sunt fie profund personale, dar cu experiența întregii istorii a ei pe tematica cunoaștere, pentru că noi vorbim aici de cunoaștere, pentru că vorbim despre stat și despre educație, și trebuie să găsim mijlocul comun de probleme. Deci, chiar sunt păreri, opinii, într-adevăr, personale, cum profesorul academician a ținut să le menționeze. Celelalte sunt poziții totodată doctrinare de instituția de care aparțineți, care este majoritară, cum sunteți majoritar și la această masă, și pe care o reprezentați nu doar în coalescența inevitabilă în mediul public, eventual secularizat și cu neutralitatea tipică a statului, ci și în verticalitatea relației pe care o aveți prin definiția noastră cu obiectul însuși a ceea ce noi vom numi la această masă religie. Greul 3 mi se pare tocmai, pentru că nu vreau deloc să îi dezamăgesc pe colegii și prietenii din ABCLC, este de a găsi acea formulă prin care să putem să ne întâlnim ca etică, teologie și istoria. Să luăm un exemplu banal. De pildă, după faptă și răsplată. Pot face cu acest problem foarte ușurubat în inconștientul colectiv din toate acești timpuri și foarte valid în moment. Putem face un curs de etică, măcar de 5 de minute până la concurță, am un beta acolo, dacă cineva poate de citit, sper să nu mi s-a citit. Putem face un curs de teologie, putem face un curs de istorie religioasă. Asta e tot ce am de spus în acest moment. Și mai am un singur lucru, iertați-mă, pentru că profesorul Acimescu mi se pare că este oarecum în eroare. Dacă îmi puteți spune a treia referință la Părință din Hărcesc, anul Iliada până în 1940, exact 15 martie, când pleacă, și să mai întoarce toată în 2 săptămâni în iulie 43, mă rog, 42, cred. Da, iertați-mă părintele rând. Dacă puteți livra a treia mențiune a Iliade până în 9 la ea în Hărcesc, pentru că eu știu doar cu primele două. A treia referință, a treia citare a lui Iliade, în articolele care nu au fost publicate în ediții critice și științifice. Nu, iertați-mă. Imediat va veni rândul dumneavoastră, să ne facem noi treaba. Și cred că ați exagerat. Referințele la cel care a adus Mara la așa asta și Baga la Tinca, sper că și la teologia o să se produsă la fel, pentru că sunt internațională, are merite extraordinare în articolul teologia comparată la religie. Dar asta nu înseamnă că el a fost un din membrii lui Iliade. Ați vrea să invocați partenerii UNESCO pentru Iliade. E bine, Mircea Eliade, pe care l-am întâlnit la Sorbona în 1984, pe el și pe Cioran, ne-am mărturisit că era unul dintre studenții care erau la filozofie, nu la teologie, și care era nelipsit de la cursurile lui Ion Nicălcescu. Vă mulțumesc pentru mărturisirea mea. Eram în vara 1984, la un întâmplător ajunsesem în Sorbona cu proiectul Cârneci, dacă mă întâlnisem cu el în Muzeul de Artă Modernă. Întâmplător, nu-l cunoșteam, am avut cunoștință, a doua și ne-am întâlnit în aceea zi seara la un simpozion despre Mircea Vulcănescu, despre care nu știam decât dintr-o revistă Rodomos, care a apăruse probabil
în Germania și nu știu cum ajunsese în biblioteca facultății noastre. Nu se vorbea de Mircea Tocănescu atunci. Așa cum cursul Iulia Ionescu le-am citit clandestin de la Biblioteca Sfântului Sinod, cursul de metafizică cel comunii. Și în cursul Sorbonei am avut onoarea deosebită să-l întâlnesc pe Mircea Eliade și pe Cioran, iar Eliade, atunci eram doctorant de teologie, mi-a făcut această mărturisire de timp. Puteți să o băgați în bibliografia Eliade dacă vă interesează. Era în iulie 1984. Deci, Eliade a fost studentul lui Ion Mihălcescu. Când privește, m-a spus proverbiul acela, după fapte și răsplată, acesta seamănă cu un altul care este considerat în etică regula de aur a moralei. Unul pe care îl găsim în toate sistemele etice, începând din extremul orient, de la Lao Tse și Confucius, până în pace în Europa târzie. Ceea ce ție nu-ți face, altia nu face. Care îi trage controlul pământ. Se găsește și în cel latin. Ei bine, Mântuitorul Hristos spune: ceea ce vreți să vă facă vouă oamenii, faceți și voi lor asemenea. Depășește cu mult etica lui Hristos nivelul lui ceea ce ție nu-ți place, altea nu-ți face, nu face, pe care cu siguranță poți să faci o lecție de morală, sau după faptă și răsplată. Etica lui Hristos merge mai departe și te pune pe tine să devii elementul activ în ceea ce ai vrea ca ceilalți să facă vis-a-vis de tine. Cu această etică vine Hristos Mântuitorul în lume și această etică o propune Biserica și această etică noi am vrea să o cunoască în școală copilul și să se conducă de când este copil până la adult bătrânețe după un asemenea principiu. Ceea ce vreți să vă facă voi oamenii, faceți și voi lor asemenea. Și nu neapărat să-ți fie teamă că după faptă vine și răsplata. Adică să rămâi la nivelul lui Doudes, la nivelul lui dinte pentru dinte, ochi pentru ochi, picior pentru picior, măsură pentru măsură, sau mai rău, la ceea ce spunea Hammurabi în codul lui, dacă cineva scoate un dinte cuiva, să se scoate dinții lui. La o asemenea etică, pentru o asemenea etică optăm și aș prefera să țin un curs, nu neapărat despre după faptă și răsplată, ci după principiul câte vreți să vă facă cu oamenii, face și voi lor asemenea. Mulțumesc. Văd că dezbaterea deja e puțin contundentă. Niște acumulate, ținut academic este totalmente ținută. Stăteam și mă întrebam, auzind de referențe față de Metodă și prin totuși o țară ca România, care a fost Mircea Eliade pomenit aici, Mircea Vulcănescu, iarăși pomenit aici, dar și teologi de Mărime, Dumitru Stăniloae, sau alte meridiane, Transprovația Petru Iulian, într-o țară care s-a dezvoltat cu atâtea inteligențe formidabile, aceste coordonate, nu ar fi posibil, domnule academician, dar nu ar fi posibil să avem în aceeași programă școlară și poate în același manual elemente de istorie și de teologie. Universul valorilor și universul cunoașterii. Sigur, luăm cuvântul cunoaștere într-un sens mai restrictiv. Și anume, cunoaștere este ceea ce este
controlabil și realizează consensul tuturor celor avizați, informați și de bună credință. Științele sunt reprezentative pentru ceea ce este cunoaște. Tehnologia, care este în mare măsură un rod al științei, ca și a experienței de cunoaștere acumulată, de asemenea este reprezentativ. Când vorbim despre etică și despre religie, ne referim la încercări de a construi un univers al valorilor care să dea sens și orientare vieții. Nu există posibilitatea de a deriva constrângător valori din cunoaștere. Sigur că așa și această afirmație este controversă și a fost obiectul multor controverse. Dar există argumente foarte bune după care dintr-un este nu poate fi derivat un trebuie. Cu alte cuvinte, dintr-un fapt nu poate fi derivat un imperativ. Adică ceea ce ești dator să faci. Universul valorilor este universul opțiunii. În timp ce în ceea ce privește cunoașterea obiectivă nu există opțiune. Dacă el luăm termenul de cunoaștere, înseamnă asta. Eu n-am nimic împotriva altor folosiri ale cuvântului cunoaștere, în care toate reprezentările pe care le avem sunt considerate cunoaștere. Dar nu e vorba aici de cuvinte, ci e vorba de sens. Și atunci vreau să spun următorul. În universul ăsta al valorilor și acțiunilor valorice, este vorba de a distinge acele reprezentări care exprimă respectul pentru demnitatea ființei umane. În toată multitudinea ei de aspecte și reprezentări și practici derivate din aceste reprezentări valorice care nu au această calitate. Lumea acestor reprezentări este foarte largă. Toate reprezentările religioase sunt un asemenea sistem de valori care pun accentul asupra unei anumite înțelegeri a demnității ființei umane și a sensului vieții. Dar există și reprezentări care nu sunt religioase și ele nu pot fi raportate unele la altele în termeni de mai înalt, inferior, superior și așa mai departe, ci sunt o chestiune de opțiune a oamenilor. De pildă, în particular, este un punct de vedere, dar doar un punct de vedere, după care religia întemeiază etica sau morală. Există un alt punct de vedere, după care, dimpotrivă, morala întemeiază religia. Asta e punctul de vedere care a fost formulat de Kant în scrierea lui despre religie. Există și alte puncte de vedere, potrivit căruia există o temere religioasă a morală și nu există alte temeri morale, în afară de etica asta deontologică a datoriei kantiene, care sunt foarte influente astăzi, eticile numite utilitariste, în care sensul moral al acțiunilor oamenilor sunt apreciate în funcție de consecințele acestor acțiuni pentru binele colectivității. Pentru ceea ce este cunoscut ca fiind binele colectivității. Și atunci, din punctul ăsta de vedere, există o distinție clară între etică și religie, subliniind în același timp că religia are o dimensiune etică fundamentală. Mi se pare că uneori, când îi vedem pe unii
actori ai scenei noastre actuale, vorbind de religie și exprimându-și aluziunea religioasă, deseori cu cuvinte mari și gesturi largi, se uită că proba adevăratei credințe religioase este purtarea în viața de fiecare zi. Și niciun fel de gesturi de mărinimie, participarea la ceremoniale, la procesiuni și așa mai departe, și alte gesturi de astea exterioare, nu pot să sublinească ceea ce e esențial pentru a defini religiozitatea autentică a unei persoane. Adică convingerile morale, fundamentală. Și în sensul ăsta eu zic că este bine ca etica și religia să fie alternative. Și cred că există toate argumentele, este sigur fără să părere personală, dar cred că există toate argumentele pentru asta. Și asta vine în întâmpinare dorinței acelor părinți care vor la copii să primească o instrucție și educație religioasă în școală și în întâmpinarea celorlalți care vor ca copiii să primească o formație morală, așa, în școală, nu prin povețe, pur și simplu, prin imperative, interdicții sau recomandări sau porunci și așa mai departe, și prin cunoașterea, într-o anumită măsură, a modului cum s-a gândit asupra îndatoririlor omului și asupra senzului relației oamenilor cu semenea, îndatoririlor față de semeni, în marea reflexie etică a omenirii. De aceea zic eu că în această dispută continuă, soluția cea mai bună este asta, ea corespunde, de fapt, și practicii din multe țări. De pildă, cazul german. Dumneavoastră cunoașteți destul de bine lumea aceasta germană, cunosc și eu în anumită măsură, am fost puțin în fundație Humboldt, așa. Da. Da. Și vreau să vă spun, în Germania este așa. Sunt 3 discipline care se opun la alegeri în clasele superioare. Dumneavoastră subliniați cu foarte bună dreptate că nu se poate preda o disciplină ca istoria religiilor copiilor. După părerea mea, o formație religioasă autentică nu poate fi propusă nici foarte mici. Deci, poate fi o caracterizare, pentru că este vorba de un anumit discernământ, de capacitate de gândire proprie, ca să înțeleagă valorile religioase. Dar nu accentuez asupra acestui lucru. Mă întorc la sistemul german. Sistemul german prevede posibilitatea de a alege între religie, etică și filozofie. După părerea mea, eu aș, pentru România și pentru religie și etică, de ce? Pentru că filozofia se poate face foarte livres. Este sensul în care dumneavoastră vorbeați despre partea informativă și nu de partea formativă.